Draga mea și dragul meu fecioară, bine te-am regăsit, ascendent soare, lună în acest semn zodiacal minunat, horoscopul lunii februarie pentru tine și începem cu cele mai importante evenimente. Jupiter devine direct în semnul Gemeni, în casa ta 10, casa succesului. Și asta înseamnă că Jupiter este planeta norocului și atunci când este în retrogradare ne cere de la noi să ne focusăm pe acele oportunități și acel noroc, cele șanse care ni s-au deschis din luna mai 2024 până în octombrie 2024, pentru că în octombrie a devenit retrograd. Și iată, în toată perioada asta a fost nevoie să vă focusați pe ceea ce era deja, deci pe acele uși și oportunități care vi s-au deschis în acea perioadă, din anul trecut. Dar iată, de acum, din 4 februarie, Jupiter spune uși deschise spre oportunități noi și un noroc în realizarea carierei voastre. Și aici este despre, pentru cineva poate să fie funcții noi, creștere în funcție, sau este despre trecerea la o treaptă nouă din punct de vedere profesional și este despre oportunități, poate să fie pur și simplu că cineva vă invită să participați la un forum sau la un festival unde vă sunt scoase în evidență sau vi se oferă posibilitatea să vorbiți despre voi, despre profesionalismul vostru sau despre domeniul în care sunteți, în domeniul de activitate în care sunteți. Poate să fie pentru cineva cerere de căsătorie în această perioadă, deci poate ați avut până acum o perioadă de răzgândiri sau de ați avut mai multe oportunități, ați avut mai multe candidature, mai mult candidați în a alege sau candidate, în a alege cu cine să începeți o relație oficială sau pentru unii poate să fie și oficializarea unui divorț. Deci dacă până acum ați fiert în niște procese de judecată sau iată indecizia asta de a divorța sau nu, iată acum vine șansa, vine oportunități de a rezolva asta foarte ușor, rapid și soluțiile vin. Totodată este despre cine caută funcții, joburi noi sau a schimba domeniul de activitate sau a lansa proiecte noi care o să aducă succes sau care considerați voi că este succes. Iată, vin aceste oportunități, vin persoane, vin evenimente până în iunie, pentru că până în iunie o să fie în casa voastră a succesului, să folosiți la maxim aceste oportunități. Pe 5 februarie, Venus, planeta dragostei, plăcere, frumusețe, bucurii de la viață, cadouri, bani, trece în casa banilor partenerilor, casa 8-a. Și asta înseamnă că dacă nu aveți afacerea proprie, deci vorbim pentru cine nu are afacerea proprie și cine nu este un investitor. Deci dacă nu sunteți în domeniul ăsta, atunci este despre că financiar o să crească partenerul sau partenera voastră de căsătorie sau cu cine sunteți în relații oficiale, o relații intime, deci crește financiar sau ei o să vă aducă bani, o să vă facă cadou bani. Sau este despre, încă o perioadă, Venus este dragoste și în casa 8-a, casa vieții intime, casa sexualității. Aici înflorește, se lărgește, atrageți foarte mult sex opus și se activează foarte mult, fie că sunteți în relație, fie că nu sunteți în relație, se activează viața intimă. Deci aici poate să fie, având în vedere că suntem în luna îndrăgostiților, aici poate să fie că începeți relații intime noi pentru cine este single și pentru cine este în relație, deci este o perioadă frumoasă în relațiile voastre intime, dragoste, plăcere, cadou, romanticitate. Acum vorbim despre cine este în afaceri. Deci este despre o perioadă în care profitul crește, profitul crește. Vin clienți, contracte, sume de bani pe care le-ați așteptat sau dacă, de exemplu, așteptați răspunsul de la bancă să vă ofere un credit sau o recreditare, deci este o perioadă în care vă recomand să faceți aceste cereri dacă aveți nevoie, desigur, și dacă, deci rațional, logic, calculați chestiile astea, ca să nu spuneți că din astrolog a spus pentru că putem să luăm credite și împrumuturi oricând și oricum. Este despre domeniul, dacă sunteți profesional, sunteți profesionist în domeniu, știți ce faceți. Iată, oportunități vin. Șanse de a lua aceste împrumuturi în credite sau de a împrumuta de la cineva bani. Sau este că vă restituie cineva bani. Deci sau este despre dividende care le primiți. Sau rezultatele unor investiții. Bani vin de la banii străini. Sau vă face o surpriză partenerul de afaceri.
Cine este din un punct de vedere profesional în medicină sau în psihoterapie sau tot ce este legat de moștenire. Apropo, poate să fie pentru cineva moștenire, că primiți o moștenire, sau este despre, ce mai avem aici, din punct de vedere profesional, deci tot ce înseamnă managementul crizelor, investiții. Deci este o perioadă favorabilă de a crește profesional, iarăși, cum am mai spus, este ca o karmă pozitivă. Deci vine foarte ușor, foarte simplu. Ce mai avem aici? O senzație că ați ieșit dintr-o criză. Deci în luna februarie o să aveți senzația asta că ați ieșit dintr-o criză în relația voastră intimă, în relația, dacă nu sunteți single, că iată în sfârșit se activează și nu o să vă mai sunteți single. Deci și din punct de vedere financiar și de afacere. Deci o să aveți impresia că ați ieșit dintr-o criză financiară. O să aveți plăcere, o să aveți motive de bucurie. 12 februarie, lună plină în semnul Leu, în casa voastră 12. Lună plină înseamnă o încheiere, un sfârșit, un final, culegerea de roade. În casa 12 este despre străinătate, colaborare cu străinătatea, emigrarea și freelancing-ul sau proiecte de tip închis, ca un fel de retritre, sau cluburi de tip închis, sau proiecte creative, show business, sau este, dacă sunteți în domeniul profesional, medicină, artă, creativitate, inspirație, show business, așa am spus, psihologie, psihoterapie, ezoterică, securitate, artă. Ce mai avem acolo? Deci iată, lună plină, deci aduce concluzii din punct de vedere profesional ce ați realizat și roade ce ați realizat. Deci pe aici poate să fie, având în vedere că trece Venus în casa 8-a și Jupiter în casa 10-a succesului deja se activează, deci cu siguranță primiți roade frumoase, neașteptate, prins de veste sau este despre că iese la suprafață, casa 12, casa tainelor și iese la suprafață niște taine sau niște talente ascunse sau niște merite ascunse sau dreptatea iese la suprafață. Lună plină, concluzie, final. Un final a unei perioade poate de transformări interioare și de conectarea cu creativitatea sau un final unde cineva finalizează să scrie o carte, finalizează să realizeze un proiect de tip închis. Dacă vorbim despre relații, atunci este despre un final a unei relații pe ascuns, unei relații tainice. Și aici poate să fie decizia de a oficializa relația sau a o scoate în evidență sau a declara lumii că iată suntem în relație. Ce mai poate fi aici? Luna plină ne mai aduce și pe plan emoțional, psihico-emoțional, întotdeauna ne arată că provocările care le avem în viață sunt de la noi singuri, ne le creăm prin propriile gânduri și gândurile care trezesc niște emoții. Și iată, vă arată care sunt obstacolele în această lună plină, care sunt obstacolele ca să vă conectați cu voi, cu intuiția voastră, să o auziți, să o folosiți, cu creativitatea voastră, inspirația și echilibru psihico-emoțional. Ce vă încurcă la acest capitol? Iată, ce vă încurcă această lună plină vă arată care sunt obstacolele prin anumite evenimente sau persoane care vă scot vă provoacă la anumite emoții și care sunt provocate de anumite gânduri și iată urmăriți-le. Vă recomand să urmăriți 3 zile înainte, 3 zile după lună plină ca să vedeți aceste obstacole și să le vindecați, pentru că casa 12 este și casa finalizării, vindecării. Și aici este despre casa 12, mai înseamnă și închiderea cu un trecut. Deci ce vă încurcă să închideți cu un trecut, ce vă încurcă să vă conectați cu voi înșivă, să vă permiteți să scoateți la suprafață tainele, nu tainele, dar talentele ascunse. Pentru cineva este un final a unui proiect la distanță, unui proiect freelancing. Pentru cineva este finalizarea sau transformări sau o treaptă nouă dacă sunteți în străinătate sau dacă aveți proiecte cu străinătatea. Sau dacă sunteți în departamente de tip închis sau aveți proiecte care sunt pentru un grup mic de persoane, iată aici o vedeți succesele. Și totodată ce vă încurcă să vă realizați în această sferă. 15 februarie avem Mercur care trece în semnul Pești, în casa voastră 7, parteneriatele. 19 februarie, Soarele trece tot în casa 7 în semnul Pești, aici la voi. Și pe 28 februarie avem Luna nouă, tot în casa 7 în semnul Pești. Și aici deci se activează foarte mult pentru voi
parteneriatele, căsătoria, parteneriatele de afaceri, parteneriatele în proiecte, parteneriatele în relații. Și aici, ce înseamnă? Mercur, de pe 15 este despre comunicare, contracte, mesaje, deplasări, împreună cu partenerul, în legătură cu partenerul sau cine este singur începe din 15 să comunice cu cineva într-o relație. Soarele din 19 aduce claritate, lumină și aici este despre cineva, deci fecioarele înțeleg în sfârșit care este rolul meu în relații, care este rolul soțului, pentru că este și soarele aici, rolul soțului în relațiile mele, dacă vorbim femeie-bărbat. Și totodată bărbații este despre rolul meu ca bărbat într-o relație. Și aduce claritate în relație. Dacă până acum au fost niște provocări, poate, acum este comunicare și este claritate. Și pe 28 februarie, luna nouă înseamnă treaptă nouă, aduce o treaptă nouă. Dacă sunteți într-o relație, o treaptă nouă în relații. Deci dacă au fost provocări în relație până acum, care este următoarea treaptă împreună? Mergem împreună sau poate să fie o următoare treaptă separat. Pentru că, acum vă spun și de ce. Și dacă vorbim de cine este single, poate într-adevăr să fie o lună în care întâlniți pe cineva și începeți o relație nouă cu comunicare, multă claritate și o treaptă nouă în viața voastră. Sau dacă nu întâlniți pe nimeni, este despre claritatea exactă, ce tip de relație vreau, cu cine vreau eu această relație, cine sunt, deci vă desenați, vă completați imaginea acestei relații. Și poate să fie și un final. De ce zic un final la unei relații? Relațiile care unde nu vă simțiți voi liberi. Deci nu zadar avem lună plină pe 12 despre încheierea cu un trecut, Jupiter trece în casa succesului, devine direct în casa succesului, casa 8-a se activează, casa sexualității, casa vieții intime, casa ieșirii dintr-o criză se activează, deci Venus și aduce plăcere, deci o să simțiți nevoie să nu mai fiți în relații toxice, să nu mai continuați cu relații care nu vă aduc plăcere, care nu vă aduce succes, care nu vă oferă un anumit statut. Și care este, că aveți impresia că repetați niște tipare din trecut. Și iată într-a doua jumătate a lunii despre claritate în relații. Relațiile parte de parteneriat. Totodată, dacă nu este doar despre relații, dar hai să închem cu relațiile. Din 24 februarie, Marte devine direct în casa voastră 11, casa libertății, casa realizării viselor și a planurilor de viitor. Pentru că Marte a fost în retrogradare aici, în casa voastră 11, din ianuarie, de 7 ianuarie până iată acum în 24 februarie și asta înseamnă că ați avut provocări anume pentru cuplurile care nu mai au sens să fie împreună, pentru că este o perioadă în care chiar se finalizează relațiile toxice sau relațiile în care casa 11 este libertate, casa de a fi în relație, dar totodată să fim noi înșiși, autentici și a ne realiza viața noastră, visele noastre, fie că împreună, fie că separat, dar susținându-ne. Și iată aici, Marte, devenind direct din 24 februarie, aduce, iată, în sfârșit, acțiuni în care deja nu o să aveți impresia că faceți acțiuni să încheiați cu trecutul ăsta, dar să rezolvați problemele, nu că cu trecutul, dar cu relațiile care chiar vă limitează în libertate. Deci să fierbeți în oala asta. Sau e despre că posibil că ianuarie și februarie au fost o perioadă de test pentru aceste relații și le-ați mai dat o șansă, de exemplu. Și iată, din 24 o să fie clar că nu mai vreau așa relații și relațiile toxice se vor încheia. Din 24 februarie până 19 aprilie, Marte va fi aici și acțiunile vor depinde de voi. Deci sunt multe fecioare, o parte din fecioare, care se vor separa, vor încheia niște relații toxice și căsătorii vor merge la divorț. Dacă vorbim de căsătorii și relații sănătoase, aici este despre că împreună, acționând, mergeți spre realizarea viselor și a planurilor de viitor. Aveți vise și planuri de viitor împreună, comune și chiar dacă sunteți împreună, dar oricum simțiți libertatea de a fi voi înșivă. Și iată, dacă vorbim despre relații. Dacă vorbim despre plan profesional, atunci casa 7 este despre partenerii de afaceri, partenerii de proiecte și dacă sunteți în sfera consultanță,
sau adică sunteți în orice sferă, dar oferiți consultații, sau este dacă sunteți o persoană publică. Iată, aici este despre claritate, comunicare mult în public sau contracte, semnare de contracte cu clienții sau cu parteneri actuali sau noi, și iar aceeași poveste ca și în relațiile de dragoste. Deci relațiile de parteneriatele de afaceri, de proiecte care nu mai au sens și ați avut o perioadă de test, iată luna ianuarie și februarie, se vor încheia și aici va fi foarte clar cu cine semnați contracte, cu cine continuați parteneriatele, cu cine continuați proiectele, închideți sau deschideți alte proiecte noi și sau oferiți servicii noi sau cu clienții actuali sau altfel. Deci este multă schimbare aici, multă comunicare, multă claritate și 28 februarie, luna nouă, aduce o treaptă nouă în relațiile de căsătorie și parteneriatele de dragoste și o treaptă nouă în relațiile de parteneriate, de afaceri, de proiecte și ca client și ca persoană publică. Deci trepte noi în această direcție. Și pe plan profesional, dacă vorbim de Marte care devine direct pe 24 februarie, în casa 11 este rezultatul. Deci este când acțiunea mea aduce rezultat. Și aici deja nu o să mai testați diferite instrumente, să vedeți sau parteneriate sau proiecte, nu o să mai testați, dar o să vedeți, lucrează asta, mi-aduce realizarea proiectelor și a planurilor de viitor, fac pasul ăsta. Dacă nu mi-aduce rezultate, nu mi-aduce libertate, sunt înconjurate de persoane, prieteni, care nu mai care nu vă susțin sau vă susțin, dimpotrivă, sunteți pe aceeași undă, asta depinde de voi. Deci, iată, începând cu 24 și până acum depinde de voi, doar că Marte fiind în retrogradare va încapsulat în niște situații ca să vă testeze autenticitatea, fidelitatea față de voi înșivă și față de propriile vise și planuri de viitor. Deci pe cine lăsați în spațiul vostru, unde vă realizați talentele și cu cine proiectele. Și Marte devenind de 24 direct februarie până aici, până 19 aprilie, deci vă aduce și vă spune toate acțiunile noi, chiar orice proiecte noi, online, proiecte, comunități, organizații, grupuri, organizarea evenimentelor mari, proiecte internaționale, orice ce ar însemna pentru voi planificarea și realizarea planurilor, viselor și planurilor de viitor, depinde de voi și nu o să vă mai simțiți limitați, pentru că deja ați învățat în aceste 2 luni, ați învățat care instrumente, care persoane lucrează și cu cine pot să fac acești pași și cu cine nu. Și unde, și cu cine, cum și ce instrumente și așa mai departe. Vă doresc o realizări frumoase și împlinirea viselor și senzația de libertate și de a fi voi înșivă în această lună și nu doar. Numai bine, pa, pa!